Rapidul e ca o carte de aventuri pe care unde o deschizi, tot frumoasă și palpitantă este. Vorbele acestea îi aparțin scriitorului, jurnalistului și scenaristului Ion Băieșu și au fost rostite în 1967, când, după 44 de ani de așteptare, Giuleștiul a agonisit primul titlu din zbuciumata sa istorie. Prima filă din cartea de aventuri imaginată de Ion Băieșu s-a scris în vara 1923, când mai mulți muncitori de la atelierele Grivița înființau echipa de fotbal CFR București. Nimeni nu-și imagina că în timp această echipă muncitorească va ajunge să aibă milioane de susținători, între care o sumedenie de suporteri din mediul cultural și artistic. Neavând un stadion propriu, echipa ceferiștilor își disputa meciurile din primii ani de existență pe arena CAB, aflată în apropierea Facultății de Drept, și pe stadionul Romcomit de lângă Arcul de Triunf. După 12 ani de pribegie pe stadioanele altor echipe bucureștene, în anul de grație 1935, Rapidul și-a dat seama că are nevoie de un stadion propriu. Costică Bauer Ardeleanu, manager al clubului la vremea aceea, a fost cel care s-a ocupat îndeaproape de nașterea Giuleștiului. Potrivit lui Gheorghe Scurtu, istoric neoficial al Rapidului, Bauer aflase că Arsenal urma să demoleze o parte din arena sa, Highbury Park. Având relații la Londra, Bauer a transferat în Giulești liftul de pe Highbury și un număr de scaune. Tot la inițiativa lui Bauer, Giuleștiul a fost ridicat respectându-se aproape 100% planurile stadionului Highbury. Pe atunci, căile ferate române erau o forță, iar expresia CFR reprezintă a doua armată a țării avea deplină acoperire. Banii pentru ridicarea stadionului s-au colectat exclusiv de la angajații CFR, iar la sfârșitul lui 1935 s-a ales amplasamentul. Două linii ferate au trebuit dezafectate pentru construirea stadionului. Lucrările s-au încheiat în 1936, însă omologarea s-a făcut de-abia în noiembrie anul următor, când s-a consemnat primul meci oficial, Rapid Giul 2-0. Inaugurarea oficială a avut loc pe 10 iunie 1939, cu prilejul Ceferiadei 1939, moment în care CFR-ul sărbătorea 70 de ani de la inaugurarea primei linii de cale ferată realizată cu capital românesc, București-Giurgiu. Arena a fost inaugurată de regele Carol al II-lea în cadrul unei festivități la care au luat parte viitorul rege Mihai, mare voievod de Alba Iulia la vremea aceea, prințul Paul al Greciei, prim-ministrul Armand Călinescu și numeroși diplomați acreditați la București. Pe 4 aprilie 1944, în timpul bombardamentului anglo-american asupra Bucureștiului, stadionul Giulești a fost parțial distrus. Cine joacă pe terenul ăsta, ca și cum se zice, cine bea pe din Dunăre se întoarce tot la Dunăre. Așa e și aici, stadionul Giulești. Are mirajul lui. E dărăpânat, n-are aspect comercial, însă are suflet. E un stadion, cred că e singurul stadion din țară care are suflet. Stadionul e construit în așa fel încât îi simți pe suporteri lângă tine. Creează o presiune enormă pe adversar. Rapidul începe să iasă la rampă în anii 30. Meciurile cu Venus, Ripensia, Chinezul Timișoara sau Crișana Oradea adunau mii de oameni în tribune. În 1935 cucerește prima cupă a României după o victorie 6-5 contra Ripensiei Timișoara. Ulterior, din 1937 până în 1942, Rapidul avea să-și mai adjudece încă 6 trofee consecutiv. Două momente memorabile au rămas în memoria colectivă în legătură cu succesele obținute de Rapid în Cupa României în această perioadă. În mai 1938, Rapidul o elimină pe Venus în semifinale, scor 2-1. Furios la culme, președintele Venusului, Gavrilă Marinescu, ministru de interne și om de casă al regelui Carol al II-lea, ordonă arestarea 4 jucători rapidiști, Barat, Chivintilă, Auer și Rafinski. Managerul echipei, Costică Bauer, negociază direct cu Gavrilă Marinescu și obține eliberarea celor 4 după ce se angajează să ceară rejucarea meciului. Peste o săptămână la rejucare, Rapidul zdrobește Venusul cu 4-2 după 4-1 la pauză, iar Gavrilă Marinescu, îngenunchiat definitiv, cere să fie făcut președinte de onoare al Rapidului. O altă întâlnire dramatică dintre Rapid și Venus s-a consumat în 1940, tot în semifinalele cupei, când giuleștenii au învins cu 2-1 la rejucare, după ce alte 3 meciuri anterioare se încheiaseră la egalitate. Jucătorii Rapidului își făcuseră un obicei din a-și sărbători succesele la restaurantul Luther alături de Maria Tănase. Pianistul Dan Grigore, și el suporter devotat al Rapidului, are o explicație pentru apropierea dintre Maria Tănase și giuleșteni. Cântecele Mariei Tănase, multe din ele sunt corespondențe muzicale ale stărilor rapidiste, fie ele de pe teren, fie din afara lui. Și unele romanțe chiar. Rapidul se asemuie cu multe muzici. Se asemuie la un moment dat și cu Mahler, care este un mare organizator al haosului, spun așa. Se asemuie cu
mari improvizatori. Cu Liszt se asemuie cu Enescu, care era un mare improvizator. În 1938, Rapidul se face cunoscut în Europa pentru prima oară. Giuleștenii elimină din Cupa Europei Centrale una dintre marile forțe fotbalistice ale continentului, pe Uipești Budapesta, reușind o victorie senzațională, 4-0 la București după 1-4 la Budapesta. Rapidul părăsește competiția în turul următor după o dublă manșă cu italienii de la Genova 1893. 2 ani mai târziu, în vara anului 1940, rapidiștii ajungeau în finala Cupei Europei Centrale, competiție intitulată în acel an Micul Cec, pentru că absentau echipele din Italia, care intrase în război, Austria, care fusese anexată de Germania, și Cehoslovacia, invadată de trupele germane. În aceste condiții, Rapid a eliminat în sferturi pe MTK Hungaria, scor general 5-1, iar în semifinale pe Gradianski Zagreb. După 3 meciuri încheiate la egalitate, 0-0 de 2 ori și 1-1, Rapid a intrat în finală prin tragere la sorți. Finala pe care Bogdan Auer, Vintilă, Barat Chifilote și coechipierii lor ar fi trebuit să o joace împotriva lui Ferencvaros nu s-a mai disputat din cauza situației politice. Calificarea Rapidului în finala cec reprezintă și în ziua de astăzi prima mare performanță a fotbalului românesc la nivel de club. După cel de-al doilea război mondial, situația se modifică radical în fotbalul românesc. Regimul comunist, instalat la putere în 1945, sprijinit de Armata Roșie, elimină toate formele de organizare existente în perioada interbelică. Cluburi de tradiție precum Ripensia, Venus, Carmen sau Unirea Tricolor sunt desfințate, absorbite sau marginalizate până la dispariție. În locul lor apar, după modelul sovietic, cluburile sindicale și cele militare. Rapidul supraviețuiește datorită originii sale muncitorești, dar rămâne aceeași echipă boemă din perioada interbelică. Spre deosebire de cluburile militare, nu primește sprijin nici măcar în perioada în care președinte al României este Gheorghe Gheorghiu Dej, fost ceferist și suporter declarat al Rapidului. Pe Dej nu l-am văzut, cu toate că am fost de pe vremea când Dej era președintele țării, dar nu venea la meci. Eu nu l-am văzut. Dacă nu l-am văzut la Rapid, nu se ducea nicăieri. Într-o manieră deja consacrată, Rapidul, pe atunci Locomotiva, pierde titlul din 1950 la golaveraj, iar în ediția următoare retrogradează de asemenea la golaveraj pentru prima dată în istoria sa. În ciuda suișurilor și coborâșurilor echipei, stadionul Giulești era plin la fiecare meci. De fiecare dată când câștiga Rapid după Giulești, terenul fără peluză și fără tribuna întâi, partea din stânga, nu erau construite, erau arhipline și se aruncau cu flori, nu se aruncau cu petarde. În anii 50, în plină sovietizare a țării, Rapidul supraviețuiește cu greu. Antrenorii organizau meciuri amicale în provincie contra alimente, numai ca să aibă cu ce să hrănească jucătorii. Am semnat contractul și mi-a oferit un costum de haine, o pereche de pantofi, un palton și o pălărie. Generos ca întotdeauna, Rapidul așează minuscula echipă Sticla Arieșul Turda pe harta fotbalului românesc în noiembrie 1961, după ce pierde finala Cupei României, scor 1-2, deși avea în echipă jucători de calibru, precum Ozon, Motroc Georgescu sau Kraus. În 1967, această echipă, care sosea mereu cu întârziere la banchetul victoriei din campionat, reușește să spargă blestemul. După 44 de ani de așteptare și 9 clasări pe locul 2 din 1937 până în 1966, tricourile de campioni sosesc în Giulești. Un 0-0 în ultima etapă la Ploiești trimite titlul lângă podul Grand pentru prima oară în istoria clubului. A fost ceva infernal. Lumea a umplut pur și simplu gazonul din Ploiești. A fost cu dureri de inimă, cu ratări. Au ratat ăștia niște ocazii. În sezonul 1966-1967, Rapidul s-a bătut pentru titlu cu echipa Ministerului de Interne. Am câștigat campionatul, nu campionat, pentru că ne-au scăpat de vedere cei de la Dinamo. Nu au crezut că putem să câștigăm într-adevăr. La nesfârșit am câștigat foarte multe meciuri. Crezând că spre final o să ne potrivim, așa cum s-a întâmplat și celelalte campionate anterioare, când arbitrii își făceau datoria. Și cum ziceam eu la început, voi trebuia să mă nasc eu ca să luați voi campionatul odată. Deci când am venit la Rapid în 65,
Am avut șansa să joc imediat, 66-67 am luat campionatul ăla. Puiu Ionescu, Rică, Nichi Dumitriu, Dan Coe și ceilalți eroi ai Rapidului 1967 au fost susținuți la Ploiești, printre alții, de cântăreața Ioana Radu și de actrița Dorina Drăghici, suportere înfocate ale giuleștenilor. Sute de susținători s-au întors pe jos de la Ploiești, iar în potcoava Suspinelor, Giuleștiul a sărbătorit cam poveștile cu feți frumoși și ilene cosânzene. A doua zi, luni, după Marea Victorie, după sărbătoarea, după fiesta din Giulești, pe ceasul, celebru ceas de la Podul Grand, la picioarele treptelor Teatrului Giulești, scriam lozinca pe care n-am să niciodată. Fără milă și pomană, Rapidul e campion. Ăsta cred că este principiul care ne-a guvernat tot timpul. Pentru titlul cucerit în 1967, Rapidul a primit un superb și unic cadou. Ioan Chirilă, supranumit mai târziu Patriarhul presei sportive din România, a scris cartea Glasul roților de tren, poate cea mai frumoasă carte revărsată din harul lui Ioan Chirilă. Chirilă venea la Rapid cu sufletul, el nu putea, datorită meșeriei lui, să fie fan Rapid. Că altfel redactorul șef nu-i mai dădea voie să scrie cronică pentru Rapid, dar în sufletul lui era rapidist, că mereu întreba și îi spuneam, ține cu Rapidul, scrie frumos de Rapid, cartea ta vezi că e cerută de toată lumea și te admiră pentru cartea care ai scris-o și e scrisă și foarte frumos, nu știu dacă a scris-o, e una din cărțile lui foarte bune. Sincer vă spun, am plâns când am citit finalul. Glasul roților de tren a fost singura carte pe care Ioan Chirilă a dedicat-o în exclusivitate unei echipe de fotbal din România. El avea un principiu pe care eu l-am recunoscut. Zice, eu nu mă încurc cu alte femei. Eu am o nevastă, sunt cu ea, la revedere. Am scris de Rapid, de altă echipă e ca și cum mi-aș lua o amantă. Nu mai scriu despre altă echipă. Și slavă Domnului, el avea posibilitatea să scrie cât cuprinde. După performanța din 1967, Rapidul mai trece pe lângă două titluri în 70 și 71 pe care le ratează la mustață în duel cu UTA și cu echipa Ministerului de Interne. Pentru suporterii rapidiști, consolarea vine din Cupa României, pe care Giuleștiul și-o adjudecă în 1972 după 2-0 cu Jiul în finală și în 1975 după o victorie 2-1 cu Universitatea Craiova. Au marcat atunci Manea de 2 ori și Oblemenco, legenda Craiovei care debutase în Divizia A în 1964 sub culorile Rapidului. 1975 a fost ultimul an în care Giuleștiul a savurat gustul succesului. În 77 retrogradează și rămâne în purgatoriul Divizie B timp de 6 ani. Paradoxal, în loc să se îndepărteze de echipă, numărul suporterilor rapidiști crește vertiginos. Vișinii jucau pe stadionul Republicii cu 30.000 de oameni în tribune. Interesant este și faptul că Rapidul deține și recordul de spectatori pe stadionul Ghencea, aproape 50.000 de oameni prezenți la un meci de B cu Petrolul. Rapidul avea un joc foarte spectaculos. Și datorită acestui fapt, stadionul Giulești devenise neîncăpător. Și atunci s-a ajuns la o înțelegere să jucăm pe Ghencea. Tot timpul, indiferent unde jucam cu stadioanele pline în perioada aceea. Zbuciumul Rapidului atrage simpatia a sute de mii de oameni din întreaga țară și dă naștere unui folclor nemai întâlnit nici până în ziua de astăzi pe vreun alt stadion din România. Lumea care era acolo era o lume specială și era o lume care vorbea pe o singură voce. Era acolo un Rapid care însemna un anumit farmec al vieții, ca să citez un clasic în viață, cu nod în gât, o spun. Erau oameni cu distincție intelectuală, dar și cu foarte mult umor, cu ironie, cu un spirit parodic și care intrau oricum în atmosfera aceasta Rapidului care, eu știu, nu trasa de pildă o graniță atât de dură cum e acum între Divizia A și Divizia B. Publicul ăsta pe care îl întâlneam pe stadion, la meciurile Rapidului în special, era un public cu un mare umor. Un talent de a face din necaz o bucurie.
de a transforma plânsul în râs. Un tip de exprimare plină de umor și foarte, foarte șarmantă, care crea o atmosferă de bună dispoziție pe care n-am mai întâlnit-o după 89. În anii 80, Rapidul a atins apogeul din punct de vedere al popularității. Echipa mergea în stilul consacrat din perioada interbelică, pierdea în fața unor formații de mâna a doua, dar se lupta din toate puterile cu echipele sistemului. Problema vine din natura judeca clubului. Unul ținea de securitate de poliție, alta ținea de MFA. Și toate aceste entități erau văzute de către suporteri, de către noi, ca organe de opresiune. Și de aici era dată problema. Giuleștiul devine un spațiu în care oamenii se puteau exprima liber, iar Rapidul un fel de haiduc care lua de la bogați și dădea la săraci, un Zorro al fotbalului românesc, așa cum l-a definit cel mai mare pianist al României din ultimii 50 de ani, Dan Grigore. Era o epocă în care, chiar dacă poate meritam să fiu mai mult folosit și cunoscut în spațiul public românesc și nu numai în românesc, ci internațional, simțeam că mi se pun anumite oprăduri și atunci mă limitam la o anumită zonă în care am simțit că cumva pot să mă identific cu această echipă de cartier. De cartier fiind, dar care era extrem de iubită de foarte, foarte multă lume. Tot din pricina spiritului de libertate perceput în Giulești, Rapidul, o echipă cu origini 100% muncitorești, a atras printre suporterii săi nenumărați artiști și oameni de cultură. Maria Tănase, Ioana Radu, Ștefan Radov, Ion Lucian, Marius Pepino, Colea Răutu, Florian Pitiș, scriitorul Radu Enescu, tenorul Valentin Teodorescu, Gheorghe Dinică, Anda Călugăreanu, Nicu Constantin, Mitică Popescu și mulți alții au compătimit sau încă mai compătimesc cu echipa din Grant. Majoritatea actorilor și artiștilor mari care au stat pe lângă ei, majoritatea rapid, am stat și eu între mulți, când așa am crescut. De m-ați văzut, mă vedeți pe la televizor, că între ei, după ce m-am stat. Aveam o gașcă întreagă de studenți și de profesori cu care comentam, vedeam în clubul conservatorului, vedeam meciurile și cu gașca asta de studenți și de profesori, cu o mică parte din ei, am rămas peste timp rapidiști, declarați și fideli și solidari. Noi eram un grup de mari rapidiști. Trebuie să-l amintesc aici pe Horia Căciulescu, care era nebun după rapid, Radu Zaharescu, regizorul Tatos și, bineînțeles, Colea Răutu, care era actor la Teatrul din Giulești și el chiar și în timpul spectacolului, dacă juca rapid, când avea pauză, să urca sus pe terasă să vadă meciul de pe terasa Teatrului Giulești să nu piardă. În pauza spectacolului. Era nebun după rapid. Scriitorul Radu Călin Cristea a redactat în anii 80 programele de meci ale Rapidului, în care semnau mulți dintre intelectualii consacrați sau în devenire ai acelor vremuri. Într-un program de meci, eu l-am publicat foarte firesc pe scriitorul Ieșan Dan Petrescu, care făcea parte din grupul de la Iași, unul din cei mai viguroși dizidenți ai noștri la acea perioadă, care avea interdicție oficială de a publica texte și care a publicat în programele Rapidului, fără niciun fel de problemă. El era încântat, mirat, șocat de situația. Am spus, tu trimitem textul și restul e treaba mea. A apărut textul. Și atunci știu că a fost o reacție foarte virulentă a lui Mircea Radu Iacoban, care era și bine plasat pe linie de partid și la Asociația Scriitorilor din Iași, care a polemizat cu un articol al lui Dan Petrescu apărut într-un program de meci al Rapidului în Contemporanul, care era oarecum pe scânteia cam a doua publicație a propagandei de partid. În acest context, în aprilie 1986, umbra lui Gavrilă Marinescu a revenit în Giulești. Mai mulți jucători ai Rapidului au fost reținuți ca metodă de presiune înaintea unui meci de campionat cu Dinamo. Săptămâna meciului cu Dinamo, cred că un colonel, nu știu, cred că a greșit și ne-a chemat pe la secție, pe acolo să ne întrebe fel și fel de prostii. Până la urmă s-a dovedit că n-a fost nimic adevărat dar cred că ne-a mobilizat și mai tare acest lucru. Abuzul comisiei a înrăit pe rapidiști astfel că, deși porneau cu șansa a doua, au doborât-o pe Dinamo în fața unui stadion în clocot. Tot stadionul cânta. Deci se ridica părul pe tine când începea lumea să cânte. La meciul respectiv mi-a dat Fanețără
minge între, m-am băgat între doi jucători și după aceea am triplat și pe Nicolae și pe Movilă și portarul Moraru și am dat gol. A rămas așa, 1-0, am câștigat și vă dați seama, mare asta surpriză, îl batem pe Dinamo. Era cu domnul Mircea Lucescu, era în vogă atunci. Dinamo nu, pe unde mergea, bătea tot. În anul următor, 1987, Giuleștiul a fost martorul unui alt moment aparte, tot într-un meci cu Dinamo. Echipa internelor făcea tot soiul de manevre pentru ca Rodion Cămătaru să iasă golgheter al Europei și să primească trofeul Gheata de Aur. În sezonul acela, Cămătaru marca în fiecare meci câte 3-4 goluri. Jucătorii Rapidului, la rândul lor, au primit ordin să-i ușureze dinamovistului drumul spre gol. Cămătaru urma să dea 3 goluri, iar Rapidul avea garantată victoria. Povestea însă s-a răspândit și 20.000 de spectatori au organizat pe Giulești un circ în toată regula. Galeria rapidistă striga ța, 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 căpriță, ța, Cămătaru, ia gheata. Își scoteau pantofii și făceau așa, ța, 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 căpriță, ța, Cămătaru, ia gheata. 2. Cămătaru Rodion, nu ei gheată, ei șoșon. Pe urmă, asta când ne-am povestit la Adrian Păurescu Murea, știi că el avea boala asta performanței și Murea, cum de n-am găsit eu ce rimă extraordinară, gheată, Rodion, șoșon, extraordinar, cum făcea la Adrian, extraordinar, bă, cum nu am găsit-o, bă, formidabil, uite, extraordinar, cine-o fi poetul lor, bă, cine-o fi, vreau să-l cunosc. Era portar, da mă, asta, Toader și cu ăsta, cu Manu. E venit în clase, bă, care vreți să apărați? Că îi făcea cu rândul, că îi puneam așa și care, și de ce? Trebuie să luați 3 goluri la pauză. Nu, eu nu știu, bă, n-am vă intrați care vreți, vă faceți cu schimbul, treaba asta. Da, era clară treaba, da. Era vorba de gheata lui Cami, da. În clipa în care Cămătaru a dat parcă 2 goluri, sau 3, da. Cei din tribună aveau să se descalțe și cu un pantofior în mână aveau să cânte Gheata de Aur pe sunetul unei celebre melodii a vremii. Opoziția suporterilor Rapidului s-a manifestat adesea nu doar față de echipele sistemului, ci chiar față de sistem și față de liderii săi. Era un meci Rapid-Steaua, cred că pe 23 august, când cei de la Steaua au avut gentilețea să ne bată cu 8-2. Și atunci a fost și o reacție de furie a tribunei legată de acest scor, care totuși era nerezonabil în multe privințe. Și atunci s-a strigat cine ne-a băgat în B, Ceaușescu pe cere. Era așa, cine ne-a băgat în B? Cine strigau, Ceaușescu pe cere. Era dialog, știi? Cine strigau, cine ne-a băgat în B? Ceaușescu pe cere. Deci era o evaziune, dacă vrei. La un moment dat am căpătat și conștiința faptului că fenomenul Rapid a fost, în fond, în anii aceia, a fost un fenomen de dizidență. O supapă, un canal de exprimare al unor disocieri față de regim. Folclorul Giuleștiului este practic nesfârșit. Regizorul Dan Puican și Rică Răducanu rememorează câteva dintre momentele antologice din istoria Rapidului. La 3-0 la pauză, când deci o să mă duc spre cabină, vine unul la mine, măi, Naric, uite, vezi pe ăsta, mi s-a părut curios, era cu un lanț, cu un porc, îl plimba pe acolo, pe spate, pe la George Osă. Dar cine? Lasă-l, băi, pe frate meu să dea un gol și ăsta e al mata. Dar eu, bravo, vorbesc cu ăștia, tata, la cornere, au căzut ăștia pe jos, hai, lasă, vine ăla, dă gol, îl o să ducă să pupe cu ea, vine să mă pupe pe mâine, prea că mă dracu de așa, că mai mă poate. I-am bătut porcul, tăiat, i-am zis, lucrează la băganea ăsta, a venit la Giulești și am oprit pe drum, ne-am făcut fripturere. Am fost și la celebrul meci cu Constanța, când au căzut în B, când Periche Răducanu, arbitrul cursarul din Ploiești, l-a flerat în offside. Riche Răducanu, în entuziasmul lui, a plecat la înaintare, l-a prins în offside, dăduse gol Rapidul și l-a anulat, fiindcă el era în offside.
În 1990, după o escapadă de un an în Divizia B, Rapidul revine pe prima scenă, dar se confruntă cu o puternică criză financiară. Clubul avea datorii de 7 milioane de lei la acea vreme, astfel că este cooptat președinte de onoare Dumitru Dragomir în speranța depășirii situației. Dragomir părăsește însă echipa după doar câteva luni, motivând lipsa de sprijin din partea conducerii. În toamna 93, Rapidul este preluat de George Copos, care până în acel moment fusese un sponsor mărunt. În noua conjunctură, giuleștenii încep să adulmece podiumul, iar în 1995 ajung în finala cupei, unde cedează în fața Petrolului. Venirea lui Mircea Lucescu în Grant în iulie 1997 reprezintă un moment de cotitură în istoria clubului. După 7 ani petrecuți în Italia, Lucescu reface clubul Rapid din temelii și înființează baza Pro Rapid, cea mai modernă bază de pregătire din România la vremea respectivă. Venisem în 96 la Rapid. Deja începuse din 97, odată cu venirea lui Mircea Lucescu, o perioadă extraordinară pentru Rapid, o emulație extraordinară, baza asta care pe atunci arăta extraordinar de bine, era unică în România. În primul sezon, cu Lucescu pe bancă, Rapidul trece pe lângă titlu după două momente dramatice. Un arbitraj scandalos al centralului Savaniu la Bacău, care le răpește giuleștenilor 3 puncte, și un 2-2 în ultima etapă la Craiova, unde, susținuți de 10.000 de suporteri, vișinii nu reușesc victoria care i-ar fi făcut campioni. Asta e, cred, esența Rapidului. O echipă care nu știi, când crezi că are meciul în mână, atunci îl pierde. Și când nu are nicio șansă, atunci îl câștigă. Ca de obicei, consolarea vine din Cupa României, unde Rapidul învinge Universitatea Craiova și aduce în Giulești prima cupă după 23 de ani. În timp ce 20.000 de oameni sărbătoreau succesul în Giulești, fotbaliștii Craiovei constatau că au ratat participarea în Cupa UEFA și se mulțumeau cu o cină oferită de conducerea Stelei la Intercontinental. Sezonul următor însă Rapidul nu mai dă greș. La bătaie cu Dinamo, echipa antrenată de Mircea Lucescu cucerește titlul, pasul decisiv fiind victoria 1-0 în retur obținută în Ștefan cel Mare. Am amintiri plăcute din acel campionat, iar cea mai plăcută clar este cea din Ștefan cel Mare, când aveam nevoie doar de victorie, niciun rezultat de egalitate nu ne ajuta și am reușit un gol foarte norocos, marcat de mine. Nu prea am mai avut în carieră goluri astfel de norocoase, dar mă bucur că a rămas acel rezultat de 1-0. Înainte de meciul cu Dinamo a fost o vizită a Papei, Papa Ioan Paul al II-lea, iar așa spontan cum sunt suporterii noștri și foarte inventivi, au și găsit repede o rimă și un cântec referitor la Papă și care suna cam de felul următor: Papa, om cinstit, s-a rugat pentru Rapid. După o așteptare de 32 de ani, zeița Fortuna le zâmbea din nou rapidiștilor. Printre eroii Grantului din 1999 se numărau Pancu, Lupu, Șumudică, Ienci, Rednic, Maier sau Măldărășanu. Ca și în 1967, Giuleștiul i-a primit pe campioni cu surle și trâmbițe. Chiar a fost ultimul meci pe Giulești împotriva Universității Craiova și chiar eu am înscris golul de 1-0. Și vă dați seama ce a fost nu venea să cred. Și acum, când vorbesc cu dumneavoastră, mi se face pielea de găină, mi-aduc aminte perfect cum lumea, cum se comporta în tribună și la finalul meciului au coborât toți din tribună pe gazon, ne-au purtat pe urmă și ceva de nedescris. După ce aduce al doilea titlu din istoria Grantului, Mircea Lucescu părăsește Rapidul pentru Galatasaray. Roadele preocupărilor sale sunt însă determinante și vizibile încă mulți ani. O infrastructură deosebită, sponsori cu greutate și o mentalitate de învingător. Pe factorul numărul 1, clar, și ce a urmat după aia, v-am spus, din 97 până prin 2010-2011, că a fost o perioadă de 15 ani în care an de an Rapidul a terminat în primele 4-5 echipe ale campionatului, odată pe locul 2, câteodată pe locul 3, odată pe locul 4, a mai câștigat un campionat în 2003. După plecarea lui Mircea Lucescu, Rapidul continuă să rămână o echipă de top. În 2002 cucerește o nouă cupă, iar anul următor, cu un discipol al lui Lucescu pe bancă, în persoana lui Mircea Rednic, bifează al treilea titlu al istoriei sale. Nu știu dacă cineva poate vedea din afară ce înseamnă pentru Rapid, pentru istoria Rapidului, tradiția Rapidului și mai ales pentru acești suporteri minunați, ce înseamnă să iei un campionat. E ceva senzațional
să fii campion cu Rapid, te simți practic ca un rege, când lumea vine și se apleacă în fața ta, te poartă pe umerii lor, deci te simți respectat. În sezonul 2005-2006, cu Răzvan Lucescu, antrenor principal, Rapidul se bate din nou pentru titlu. Adversarii giuleștenilor sunt însă stimulați fățiși de finanțatorul principalei contracandidate la titlu, care promite public mari sume de bani celor care vor încurca Rapidul. Drept urmare, Rapid are parte etapă de meciuri pe viață și pe moarte și ratează titlul după ce Jiul, Farul, Politehnica Iași și alte formații au evoluții eroice sau penibile în funcție de adversar. 2006 a însemnat totodată și Cupa UEFA, cu sfertul de finală jucat contra echipei din Ghencea. Fără îndoială sunt amintiri care vor rămâne pentru întotdeauna în memorie. Nu pot să uit acel sfert de finală. Mi-aduc aminte deja înainte la tragerea la sorți se vehicula foarte mult. Era posibil să cădem împotriva Stelei, ceea ce s-a și întâmplat până la urmă. Un meci care practic a împărțit România în două. S-au creat foarte multe dispute și polemici atunci între cele două cluburi. Au fost foarte multe declarații în locul lor, multe atacuri sub centură, mai ales de la unii oameni care reprezentau și reprezintă încă clubul din Ghencea. În afara parcursului foarte bun din Cupa UEFA, cu Răzvan Lucescu pe bancă, Rapidul câștigă de 2 ori consecutiv Cupa României, în 2006 și 2007. Cupa cucerită în 2007 avea să fie ultimul succes major al Rapidului. În vara 2007, Lucescu Junior părăsește Rapidul, iar la nivel de conducere se instalează haosul. Dispare orice urmă de stabilitate, antrenorii sunt schimbați pe bandă rulantă, iar salariile jucătorilor încep să fie achitate cu mari întârzieri. În 2011, Răzvan Lucescu revine în Giulești, însă rezistă doar un sezon. Ratează finala Cupei 2012 și părăsește Giuleștiul. După plecarea lui Răzvan Lucescu, lucrurile se precipită. Lotul se destramă, iar jucătorii încep să plece care încotro. Cu toții reclamă masive restanțe financiare, la care se adaugă numeroase datorii către alte societăți. Pe deasupra, amenziile împărțite cu larghețe de LPF an de an, plus depunctările dictate din diverse motive sau suspendarea repetată a stadionului, au făcut din Rapid cea mai penalizată echipă din istoria fotbalului românesc. Într-o degringoladă totală, Rapidul încheie sezonul 2012-2013 pe locul 9, cea mai slabă clasare din ultimii 23 de ani. Și pentru ca acest coșmar să fie complet, George Copos bagă echipa în insolvență, iar apoi o cedează cuplului Zamfir Cristescu. Visul urât al Giuleștiului continuă cu barajul inventat de Federația Română de Fotbal împotriva oricărui regulament în vigoare. Rapidul se prezintă la meci în ciuda protestelor venite din partea multor suporteri și câștigă în fața retrogradatei Concordia Chiajna. Concordia Chiajna face apel la Tribunalul pentru Arbitraj Sportiv, care dă o decizie după ce se disputaseră deja 2 etape din prima ligă. Concordia în A, iar Rapid în B din cauza datoriilor. Cu acest prilej, Rapidul, dintotdeauna o echipă a recordurilor, mai stabilește un record, devenind prima echipă din istoria fotbalului românesc care a jucat în același sezon competițional în 2 divizii diferite. În toamna 2013, Rapidul joacă un fel de ruletă rusească, își joacă însăși existența. Sunt încrezător pentru că un club cu istorie și tradiția Rapidului nu mi-l imaginez să dispară și chiar dacă este posibil, eu am încredere că vom găsi resursele financiare necesare ca să redresăm această echipă, acest club și să-l readucem pe prima scenă fotbalistică. Eu sper că în 2-3 ani Rapidul va fi din nou ce a fost, dacă nu mai mult. Sezonul 89-90 a fost cel în care Rapidul a tras ultima oară la galere în divizia B. La 24 de ani de atunci, gașca nebună de lângă podul Grant e nevoită să se afunde din nou în mociri la diviziei B, iar în acest moment un singur lucru e cert în privința sa. Rapidul nu va fi niciodată singur. Atașamentul față de această echipă, transmis din generație în generație, continuă să îi impresioneze în egală măsură atât pe apropiații echipei cât și pe inamici. Nu mă gândeam, e clar că nu mă gândeam niciodată că voi prinde Rapidul în Liga a doua ca și jucător. Diferența este foarte mare, dar uite că suporterii noștri care sunt acum în galerie moștenesc asta de la părinților, pentru că părinților au mai prins echipa asta minunată și în Liga a doua. Și nu că sunt un motiv de bucurie să joace Rapid în Liga a doua sau astea,
dar mândria asta lor nu poate fi călcată în picioare și vedeți și acum cum vin la fiecare meci, modul în care ne susțin este exact același mod de a ne susține ca și în prima ligă. Deci pentru asta jos pălăria am pe viață și respect.